Deci în România se dorește să fie liniște, să fie prosperitate. PSD, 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 hai PSD-ul la guvernare. De la Ion Iliescu încoa am pierdut toate legile prezidențiale. România are nevoie de stabilitate. Eu de la asta plec. Circul au făcut ei. Păi cum să-l pui pe Orban președinte? Cum pe urmă recidivezi, faci mai rău, îl pui pe Câțu președinte? Câțu președinte! Ți se pare că facem noi ce vrem pe aici? Dar chiar ți se pare că facem ce vrem? S-a retras și a rămas candidat unic. Tot timpul am avut un singur candidat. Fac pe PSD-istul la televiziunile naționale, nu mi-aduce nimeni nicio mulțumire pentru treaba asta, dar eu fac pe PSD-istul la televiziunile naționale. Eu nu știu dacă lumea din Ploiești mai este atât de fascinată de Andrei Volosevici. Păi e precum șarpele ăla cad în Cartea Junglei, fac ochii așa, numai după dolari sau după bani. Dezastru. Deci dezastru. Dezastru. Trebuie să venim pe listele de consilieri locali cu cei mai înțelepți oameni pe care îi avem. Bun găsit, stimați prieteni, la Proces Verbal vă spune Bogdan Enache. Invitatul meu de astăzi este domnul Daniel Savu. Bine ați venit, domnule Savu. Bun găsit, vă spun și eu. Mulțumesc, Bogdan, pentru invitație. Cum să vă prezint? Fost președinte PSD. Păi la antena trebuie mă prezintă fostul ofițer de contraspionaj. Le place, place treaba sau... asta. Nu, eu sunt Daniel Savu. Știi? Au ceva dacă... cu dumneavoastră? De bine nu, sau când de dau ei subiecte de-astea așa în care vor să arate, domnule, am chemat pe unul care se pricepe la serviciile secrete, mă prezint așa. Le place mult treaba asta. La România TV sunt fostul senator în funcție de subiect. Apropo de contraspionaj, acum vedeți dacă îmi ridicați mingi la fileu. Spuneți-mi, vă rog, din punctul dumneavoastră de vedere, de fapt, sunt două întrebări. PSD și PNL vor fi, se pare că în sondaje stau bine deocamdată, peste 50%, dar au un trend descrescător, în timp ce AUR are un trend crescător. Sondajele, domnule, vă uitați-vă la mine. De ce râdeți? De când sunt sondajele astea? Sunt recente? De ce sunt vechi? Nu, întreb pentru că... Noastră ce știți? PSD și PNL au împreună 99%? Nu e vorba de sondajele astea, dar știu că AUR-ul începe să ducă în cap. De este ce? Într-o cădere formidabilă. Performează PSD și PNL? Nu, din cauza de PSD și PNL, că n-a făcut niciunul nimic ca să-l scadă pe AUR, să scade singur, fiind un partid de lider, pentru, cum era Vadim Tudor, dar Vadim Tudor era 16 clase peste orice, cu doctorate la Sorbona, cu istoria religiilor, o capacitate. Eu l-am cunoscut pe Vadim Tudor, în afara ei, că era un om excentric și în Parlament, l-am avut coleg în Parlament. Era catalogat ca fiind extremist. Dom'le, era excentric, dar era tobă de carte și un om extraordinar de luminat. Ceea ce nu se poate spune despre liderul AUR. Pe de altă parte, acum este o ofensivă care a apărut, nici eu nu știu de unde, dar este reală, a scoate în evidență faptul că domnul George Simion a fost în legătura agenților ruși din Ucraina și din Moldova și pe baza asta a fost expulzat din Ucraina. Au apărut informații, nu sunt ale mele, a fost expulzat și din Ucraina și din Moldova, dar acum au apărut datele despre Ucraina, că este nimeni n-a prea știut că este interdicție în Ucraina până în 2024. Și cum să vrei să candidezi la președinte când ai tu interdicție să te duci la frații noștri, Moldova și Ucraina? Mai te duci în Marea Neagră, dacă acolo pe partea asta de est. Deci n-ai cum să candidezi. Și când au ieșit la iveală toate astea, cred că premeditat, că nu le-am scos eu, AUR începe să ducă în cap. Pentru că nimeni nu suportă treaba asta. Adică și datele sunt date, nu de unul, doi, unii pe acolo. Fost ministru al apărării, Anatol Șelaru, fostul prim-ministru, Filat. Acum, zilele astea au ieșit cu datele astea. Un fost șef general, șef al serviciilor secrete din Ucraina, care spune că l-au expulzat și din Ucraina, tot pe întâlnirile de la Cernăuți, la Cernăuți în Ucraina, deci nu în Chișinău. Și mai am eu, că tot m-ai întrebat de contraspionaj, am argumentele mele să cred că este așa. Eu asta cred. Nu vreau să deranjez pe nimeni, dar pe mine nu pot să mă... Dar n-aveți argumente. Adică am, dacă mă întreb, am argumente, cum să spun, cât casa de mari. În afară de ce au zis acești oameni și faptul că este interzis, așa, uite, îți dau una pentru telespectatorii noștri, pentru toți cei care se uită, poate reflectează. Dom'le, am rămas și eu uimit, dar de vreo 3-4 ani mă uit cu atenție la treaba asta, n-am zis nimic până acum, dar dacă ești primul care eu spun.
Dom'le, un deputat care l-a făcut aurul, deputat din Moldova, din Moldova, singurul lor deputat pentru diaspora, se numește Boris Volosati. Bă, dar de ce se numește Ion, Gheorghe, Petre, așa, dar mai că s-a numele moldovean, dar al nostru, adică Boris Volosati. Ce să vezi cu acest Boris Volosati? Am uitat și eu, eu știu, mă documentez. A fost, are vreo 62 de ani, așa cam ca mine, și a fost director toată viața lui, de înainte de perestroica al lui Gorbaciov, la liceul de nu știu care, de limbi străine sau de, așa, de franceză, din Chișinău. Păi cine putea să ajungă Bogdane, director de liceu în Chișinău, înainte de 89? Numai unul susținut membru de ruși. Partid. Unul susținut de ruși. Un membru al Partidului Comunist. Atunci rușii făceau, tăiau și spânzurau în Moldova. Părerea mea sinceră este că după... Și ce legătură are fostul, că a fost director? Păi ți-am mai dat un semn de întrebare pentru un ofițer de contraspionaj. Cum s-a face că l-ai luat tu, Simioane, chiar pe ăsta, pe Boris Volosati, în partidul tău să-l faci deputat de diaspora? Ăla care, din punctul meu de vedere, era al rușilor dinainte de 89. Poate omul nu e așa, dar și numele, și faptul că era director dinainte de 89, mie îmi spune foarte mult. Dar nu vreau să fac un caz de-ntreabă, asta să facă ce vor. M-ai întrebat argumente. Oh, și mai am nenumărate argumente. Pentru care dumneavoastră în interior, fiindcă altfel, adică da. Argument, domnul George Simion s-a jurat cu una pe Biblie. Auzi, asta despre când vorbim de spionaj. Dar el nu poate să fie spion, pentru că spionii sunt ceva... Păi e spion sau rasă, nu e spion? Nu, e agent de influență. Deci pă, el recrutat, s-a și apărat ca și domnul, eram prea tânăr când m-au luat aia, avea 21-22 de ani când îl acuzau ăștia. Păi agenții de influență așa se recrutează, nu se recrutează la 40-50 de ani ca să-l folosești peste la 80 de ani. Deci agenții de influență se recrutează la 21-22, îi pui pe acolo și te folosești de ei când ai nevoie. El este acuzat de către moldoveni că prin acțiunile lui a distrus acțiunea unionistă din Moldova. Nu a ajutat-o. Acest Boris Volosati l-a ajutat și el, că îl caza mereu la liceu din Chișinău, făceau acolo manifestări. Deci nu mă convinge, i-am spus-o și în față. Pe mine nu mă convinge. Și ce v-a răspuns? Că nu e așa și că a jurat pe Biblie, păi poți să juri și pe roșu, poți să juri pe verde ca legionarii, poți să juri pe orice. La spionaj nu se pune asta pe care ai jurat. Sunt unii care se ocupă probabil de tine, pe mine m-a pus pe gânduri faptul că l-au luat moldovenii în lucru și au început să vorbească moldovenii despre treaba asta și ucrainienii. Nu ai noștri! Ai noștri stăteau bine mersi. Și ce-o fi asta? Eu explic așa, ca să nu te plictisesc, după ce Biden, ți-aduce aminte, a avut o intervenție în care nu o găsea el pe Maia Sandu, până zicea, Maia, ești pe aici, până în sală, dacă ești aici, Maia, află de la mine, că noi, Statele Unite, te susținem, facem de tot. Cred că CIA-ul a luat foarte în serios treaba, după ce Biden a zis că Maia e o sprijină, și le-a zis la moldoveni, băieți, faceți-vă ordine puțin cu agenții rușilor din țară, începeți să așa, pentru că deranjează. Și dați-i afară. Așa l-a expulsat și pe Rizea. Rizea, dintr-o dată, s-a trezit, a răstat și dat afară vira de acolo. Deci, lucrurile sunt serioase. Și atunci, dacă lucrul ăsta se va rostogoli, nu acum și nu la Ploiești, că la Ploiești umblă ei păstrăzi, hau, ei au crescut foarte mult. Neavând soluții și au numai trompete, ceea ce ceilalți nu mai au, au crescut. Că lumea așteaptă să vadă unii care îi bat pe alții, care iau de gât în Parlament. Asta e plăcerea. Lumea așteaptă. Da, dar în momentul în care se rostogolește treaba asta și a început destul de vreme și ne apropiem de alegeri, el candidat la președinție nu o să mai poată fi, că are interdicție să intre în două țări până în 2024, sigur, și dacă nu i-o prelungi eu și ucrainienii și moldovenii, că astea se pot prelungi. Dacă dosarul nu-i corespunzător și ăla spunea Vlad Filat, fostul premier al Moldovei, el considerat unionist. Deci nu este omul rușilor. A spus, domnule, ca să luăm această decizie a fost foarte greu, pentru că era un cetățean european, Simion, făcea pe aici și pe unionistul, dar au venit șeful serviciilor secrete moldovene cu rapoarte complete și am stat mult de vorbă. Adică n-a fost așa în două zile, dăm afară pe Simion. Nu. Și înseamnă că au avut documente. Și Simion n-a zis nimic de toate treburile astea. De-aia spun, n-am nimic cu aurul. Foarte bine, sunt un...
patrioți, sunt de care vrei. Unioniști. Unioniști, încep să-mi pun un mare semn de întrebare. Că, păi cu cine te unești? Cu Moldova care te acuză că l-ai distrus mișcarea unionistă. Cam ciudată treaba asta. Dar în momentul în care toate lucrurile astea vor fi despre Simion, fără să miște un pai PSD-ul și PNL-ul, fără... Scapă de aur? Să începe să scape, că lumea... Noi știi că suntem... Deci e lucrătura PSD-ului și a PNL-ului? Nu, nu! Vă întreb. Sunt beneficiari. Beneficiari direcți ai acestei lucrături. Bine, putem să ducem teoria conspirațiilor mai departe. Vă întreb acum că... Că n-or fi să apuca moldovenii așa din prima să-l dea în primire pe Simion. Pe Rizea nu mai vorbesc, dar Rizea e neesențială în toată discuția asta. Au început să vorbească. Și au scos în evidență aceste interdicții. N-ai voie la noi, în Ucraina, n-ai voie la... Păi, cum, sunt frații noștri, ajutăm și pe ucrainieni și pe moldoveni și tu vrei să fii președinte și aia te-au dat afară. E ciudată. Și ca să închidem paranteza, da, cu domnul, e paranteză. Deci eu zic că Simion, va scădea aurul. Aur scade, spuneți dumneavoastră că va scădea? Da. După vara asta, nu știu când, până când se ajunge la alegeri, mai e timp. Deocamdată lucrurile s-au rostogolit, pe urmă lumea a tăcut brusc. I-au dat-o așa, știi de ce? Pentru că asta așa se face. Propaganda, mă întreb de astea, de propaganda cenușie se numește, apare într-un zieruț acolo de trei parale, îl prea toată presa. Au fost toate posturile de televiziune din România, au făcut subiectul și pe urmă l-au încetat. Acum îl lasă așa, liniștit în conservare. Dar el n-a contestat, n-a ieșit să se lupte, n-a ieșit să zică nu. A zis parcă. A zis odată la început, când a apărut doar o vorbă, zisă Daratol Șelaru. Atunci s-a apărat. A mai apărut și... Ar fi foarte grav dacă... Păi așa mi se pare și mie. Acum dacă poporul îi se pare că nu-i grav... Bine, trebuie și dovedit, domnule, sau pe de altă parte. Ce să dovedească? Că l-au dat afară. Deci, nu mai ce să dovedești. Putem spune spre oricine că este... Eu n-am spus nimic. Eu am spus ce spun ceilalți. Da. Deci recunosc. Nu am spus nimic, dar ți-am spus că dacă e după feeling-ul meu personal, da, și după nasul care l-am la astfel de lucruri, nu are cum să se apere, este imposibil. Deci orice face e pică rău. Asta cu juratul pe Biblie este așa. Dar după cum ai văzut, în ultima vreme a cam tăcut. Era foarte vocal și dintr-o dată... Face iar pe 6 mai, ca să închidem. Da, subiectul protest. Poate evita proteste, da, sigur. La ce să pricepe el mai spuneți-mi, bine? Spuneți-mi, vă rog, PNL și PSD performează pe măsura procentelor pe care le au împreună, pe măsura majorității confortabile? Sau cum evaluați? Fiindcă dumneavoastră sunteți analist politician, sunteți și membru PSD, dar v-am văzut și la România TV și la Antena 3, pe posturile naționale, aveți puterea de a comenta, nu 100% obiectiv, dar aproape de 100%. Nu știu cum ți-ai dat seama că nu sunt 100% obiectiv. Nu, că fiecare direct, om are fiecare, da, om are dramul lui de subiectivitate. Da. Eu o recunosc, sunt cu PSD-ul, dar nu am scutit niciodată de critici. Dacă a fost ceva să critic la PSD, am criticat slavă Domnului. Nu vreau să-ți dau exemplu. Acum că-ți dă dată recent, m-au enervat membrii PSD din Comisia de Cultură, m-au scos din toate mințile. S-a suit bula ăla de la USR în capul lor. Păi să poate așa ceva? Nu se poate. Cazul România TV? Nu neapărat cazul România TV, cazul CNA. Da, România TV la CNA, așa, s-a dus Bulai peste ei, Bulai din Comisia de Cultură. Îți dai seama cum Bulai, care probabil primul lui loc de muncă este în Parlament, că el făcea pe statuia în țările nordice. Și a ajuns Bulai în Parlament, șeful culturii, Dumnezeu culturii în România, adică președintele Comisiei de Cultură. Asta a fost când USR-ul era la guvernare și n-au mai corectat-o nimeni. L-a lăsat pe Bulai acolo, președintele culturii. Păi acolo ai, PSD-ul are pe ministru Romașcanu, ministru culturii, în Comisia de Cultură. Ionuț Vulpescu, fost ministru al culturii, în Comisia de Cultură. Diana Tușa, soția lui Iosif Buble, doxă în de-astea de media, în... Așa. Și s-a suit Angel Tâlvăr, ministrul apărării, și el în Comisia de Cultură. Și s-a suit domnul Bulai ca o floricică de la USR în capul lor, s-a dus el peste CNA, acțiune strict, abuz în serviciu și trafic de influență în formă foarte gravă. S-a dus, a plecat în Parlament, s-a dus el la CNA să le spună ce au de făcut, cum să-i amendeze pe ăștia, că au dejecții, așa s-a folosit. Pe așa ceva este total interdis. Eu am fost an de zile membru în Comisia de Control a SRI.
comisie multe, cu mari probleme, mai ales că am fost 8-2 mandate în perioada când era binomul, nu știam ce ni se întâmplă, nu aflasem de protocoale, încercam să ne facem datorie. Comisie e foarte complicată. Dar nu sunt niște regulamente precise. Șeful comisiei nu poate el să o ia pe persoană fizică, cum a luat ăsta, cultura. Așa, eu sunt șeful de la cultură, mă duc să fac o... A fost o negociere politică, cu siguranță. Păi nu, nu, ascultă-mă. Comisiile astea sunt formate din membrii tuturor partidelor, pentru că sunt niște comisii politice, tocmai pentru asigurarea echilibrului, și interiorul lor se votează. Ne ducem peste CNA sau nu ne ducem? Dar ăsta s-a dus singur. N-a s-a consultat cu nimeni. Și eu sunt președinte, eu hotărăsc. N-are voie să facă așa ceva. Ce ori face ăștia de la PSD? Cum, nu știu cum o fi pus-o acolo pe o doamnă numită Monica Gubernat, că au schimbat și legea ca să o pună. Deci eu îi critic pe PSD când greșesc. Bine, a fost și un război în presă între domnul Tolontan și domnul și România TV. Nu vreau să vorbesc, că ți-am spus că atunci când a fost să-i critic... Și politicienii pe semne că n-au vrut să pună rău nici cu România TV, nici cu Libertatea. Deci politician trebuie să ți-asumi. Nu se poate sui bula în capul vostru, asta am vrut să spun. Nu, pentru mine e așa ceva inadmisibil. Am și spus-o, o spun, adică... Performează această coaliție? Da, eu zic că vor sau nu vor, trebuie să performeze. Pentru că astea sunt direcțiile. Deci în România se dorește să fie liniște, să fie prosperitate, să zicem, între ghilimele, cât s-o putea, dar să nu mai fie scandal. Pentru că dacă se dorea să fie scandal, rămânea USR-ul la guvernare. Au venit direcțiile din exterior, păi tu crezi că Iohannis, care ne nebunise, PSD, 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 hai PSD-ul la guvernare. Că așa a primit el să stea liniștit. Pentru că România trebuie să producă bani, să cumpărăm armament, să cumpărăm avioane, submarine, acum, de toate. Eu spun de... Și atunci când trebuie să... Când ești țară membră NATO, țară de graniță la NATO, cu probleme complicate cu războiul ăsta din, cu Ucraina și Rusia, România nu mai face ce vrea. Face noi o răzmeriță pe aici, așa. Și atunci PSD și PNL trebuie să meargă împreună la guvernare pentru a nu fi un scandal în continuu. Se vor înțelege, probabil se vor înțelege și pe un candidat comun, așa văd eu. Unde? Lucrurile. La președinție. Serios? Da. Stânga cu dreapta? Haideți da. Că se întoarce lumea cu fundul în sus. E momentul. Tu nu vezi că e pregătit momentul? Și domnul... Eu nu văd nimic cu... Dumneavoastră vorbiți serios? Da. Domnul Marcel Ciolacu ne spune că va schimba și asta s-a spus de nenumărate ori, a pregătit-o din timp. Azi, domne, a venit vremea ca PSD-ul să nu mai piardă alegerile prezidențiale. Corect, ne-am săturat. De la Ion Iliescu am pierdut toate alegerile prezidențiale. Toți au votat împotriva noastră a PSD-ilor din, nu știu, ura sădită de unii. Nu, nu cu PSD-ul. Tot timpul puteai să intri în turul 2 pe primul loc, cum a fost și Ponta, Joană. Sigur l-a bătut pe Băsescu, Joana, atunci. Dar n-a fost să fie. Ordinea a fost Băsescu, vino cu pachetul de voturi din diaspora, de unde a vrut el. A furat, n-a mai putut după metodele PD-ului la vot. Ma. Nu de-astea făcute de USR la sectorul 1. Metode, alte metode erau. Deci acum să fură cu tableta, cu săcoleiți, alte metode. Dar PSD-ul n-a mai câștigat alegerile prezidențiale. Da. Și atunci domnul Marcel Ciolacu, președintele, a zis, domnule, trebuie să schimbăm ceva. Și tot ne spune treaba asta, în ciuda acelor, să zicem, cum zic ăștia, baronii PSD. Voci importante. Vocile importante. Da. Nu știu care s-a alea. Păi președinții de filială. Da, da, da. De filială care performează, stați puțin, filială da. Care performează. Prahova e filială care performează? Păi nu, că ați pierdut și județul, ați pierdut și municipiul. Avem avem un singur consilier local la Ploiești. La Ploiești, da. Da. Vom vorbi, stați. Asta e un adică da. Pentru mine spune tot. Dar vreau să spun, păi nu știu, zici tu că zic... A, așa. Și eu astăzi este așa. Ei zic, domne, e imposibil, noi, PSD-ul, cel mai mare, poate să nu avem candidat. Păi am avut tot timpul și am pierdut. Așa, acum ziceți așa, zice, domne, ca să câștigăm și noi, hai să punem PNL-ul un candidat și susținem și noi și zicem că e jumate-jumate. Și am câștigat și noi. Nu, Bogdan, nu PNL-ul, americanii. Hai, PNL-ul contează în ecuația asta. Americanii știu cu cine să pună? Da, da. Da, nu vreți să dau acum în emisiune. Eu am știut cine va fi președinte. Da. Da, da, doamnă sau un domn? Un domn, da. Nu, nu. Mircea Gioană. Nu, nu, e scurs. Nu. Gioană, stai puțin. Gioană e o aiureală ce să face cu Gioană. Pentru că Gioană i s-a prelungit mandatul la NATO. El vrea să fie acolo. El a ajuns la NATO fără niciun fel de sprijin al României. Păi nu l-a sprijinit nimeni în România să fie secretar. Ne-am trezit cu toții în România. Uite, avem secretar. Da, general ajuns la al doilea om din NATO. Da. Pentru opinia publică. Evident, factorii... NATO și Ioana are un parcurs al lui în viață
foarte bun și performant, dar nu mai poate să vină la președinția României. Mai ales că i s-a prelungit mandatul, cum lasă el mandatul, tocmai s-au străduit cei de la NATO să-i prelungească mandatul și lui și ce zic, că nu, eu vreau să candidez președinte. Plus că e iluzie. Trebuie să-l dorească ambele forțe. Ori nu-l mai doresc. Nu, Mircea Joana a fost un om, nu mai vreau să comentez, este afară din PSD, a plecat din PSD, este în scandal cu Rizea, cu Marian Vanghelie, are destule, nu se pot reactiva toate astea. A fost, Joana, cred că a fost de fapt președinte o zi. A fost. A ales, dopul de șampanie, a rămas celebru, pune dopul la loc. Da, Mihaela. La dragostea mea. Da. Mă rog. Dar nu mai este Joana. Deci, și atunci revenim, va cred. Fi cineva, bărbat. Așa cred eu, da. Pentru că nu este pregătită România, nu sunt misogini. Dar dumneavoastră vă dați seama că, domnul Sabu, că jucăm într-o, din punct de vedere politic, vom juca într-o piesă de-a lui Caragiale, adică stânga și dreapta. Bun, pornim la premisa că nu prea există doctrine de stânga și de dreapta. Da, cel mai, din punctul meu de vedere, cel mai de dreapta guvern, dacă din punct de vedere economic, a fost guvernul Ponta. Cu măsuri foarte bune, pentru că îl regretă lumea și acum. Oamenii de afaceri. Oamenii de afaceri. Pentru mediul economic, cel puțin. Oamenii de afaceri, Ponta făcea niște chestii. De asta spun, nu neapărat liberalii au doctrină de dreapta și PSD-iștii au doctrină de stânga. Da, tu ai impresia că Iohannis a venit așa ca o floricică de... El l-au susținut liberali. Liberalii nu știau că este Iohannis liberal. L-a susținut Crin Antonescu. A fost pus să se retragă Crin Antonescu. Crin Antonescu trebuie să fie candidat. Iar mă băgați în scenarii, te vedeți și încerc că vă provoc. Da, asta e, eu nu zic că mă provoc, am venit la tine să vorbesc corect, real. Dar stați puțin, mai contează cine votează sau cine numără? Nu, s-a ajuns într-o situație în care România are nevoie de stabilitate. Eu de la asta plec. Și pentru stabilitate nu mai ne putem permite o răzmeriță, nici măcar un candidat de ăsta gen, Iepure ca Simion, aoleu, să-l punem pe Simion să fie candidat ca să câștige sigur ăla, să aleagă lumea rău cel mai mic. Nu. Doar anul 2000. S-a dus povestea asta, pentru că o chestie de genul ăsta creează multă emoție și multă destabilizare în țară. Nu, nu este nevoie de așa ceva. De un candidat comun la două forțe, cum vezi tu, PNL-ul și PSD-ul, așa, comun, n-au ce să-i mai facă nimeni. Adică și vor și fuziona în perspectivă să fie un mare partid? Nu, nu, nu. Nu. Unic, eventual? Nu, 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 glumesc, evident. Nu, așa ceva este grav. Am glumit, nu. Așa ceva ar fi grav. Cu doctrinele lor, cu toate astea, eu cred că va fi un candidat unic. Și nu dintre cei doi și vor fi candidați comuni și la Ploiești și la Consilii Județene. Adică peste tot așa, PNL și PSD vor merge de mână? Cred că se vor pregăti pentru treaba asta, pentru că la un moment dat asta este în interesul PNL-ului, să aibă candidați unici. Pentru că vor negocia, ei stau se reface mai, USL-ul, ei stau mai jos în sondaje. Într-un fel se reface. Nu vezi că nu se poate altfel? UDMR-ul își păstrează cei 5% ai lor acolo cât au un pic, sunt stabili și va fi o guvernare. Probabil că ulterior se va putea face o reformă în administrație, o reformă a Constituției. Corect. Când ai, eu despre asta vorbesc, schimbări asta, majore. Deci dacă vrei să schimbări majore, trebuie să ai două forțe care să facă peste 70% cum în sunt Parlament. Acum? Cum sunt acum? Nu era momentul ca înainte de alegerile din 2024 și cu Iohannis și cu patru rânduri de alegeri, așa, să te-a pus să faci și reforma Constituției și reforma administrativă. Nu era momentul acum. Dar după aia este momentul. Nu se mai poate. Cu aparatul ăsta administrativ foarte stufos, cheltuieli ne la locul lor, toată lumea vorbește de clientelă de partid, dar toți și-au adus pe cine au vrut și useriștii, dacă vrei, când au prins ei pe la ministere, au rupt pământul. Deci ca să înțelegem, eu interpretez ceea ce a spus dumneavoastră până acum, în următoarea cheie, că României i s-a spus clar, gata cu circul vostru, cu show-ul vostru de proastă calitate politic, mă refer, de cele mai multe ori, stabilitate, fraților, fiindcă este nevoie, veți fi graniță, sunteți graniță NATO, nu veți fi, da? Războiul mai durează. Situația în Ucraina nu pare că se va soluționa în viitorul apropiat. Sub nicio formă. Stabilitatea, așadar, spuneți dumneavoastră. Da. Reforme după 2024. Baze NATO stabile în România. Și în cheia aceasta trebuie citit cam tot ceea ce se va întâmpla sau ceea ce, de fapt, ceea ce cer partenerii noștri. Eu cred că este foarte bine să pentru că tu ai spus de circul politic. Îți reamintesc că PSD-ul n-a participat la circul politic. El a fost adus la guvernare pentru că era prea mare circul politic. Dom'le, pentru mine,
Mă uit la PNL. Eu l-am apreciat pe Hrin Antonescu. Nu am fost considerat, m-aș fi bucurat să mă considere prietenul, dar eram foarte apropiați. Îmi plăcea că avea verb, avea... Nu îl prindeai pe Hrin Antonescu. Înseamnă că a fost în top 3 oratorii ai României după foarte, 90. Foarte da. Bun, foarte bun. Am prieten la PNL, o grămadă, nu vreau să-i spun acum, dar ideea este următoare, circul au făcut ei. Păi cum să-l pui pe Orban președinte? Cum pe Orban recidivezi, faci mai rău, îl pui pe Câțu președinte? Dar Ludovic Orban e liberal sau nu e de Orban? Este, domne, dar e un circar, e liberal de circ, se dădea cu maimuța, adică... Dar Câțu, ce treabă avea cu PNL-ul? Și Câțu dintr-o dată a apărut că e penelist. Și la... Păi, dar nu ți-l amintești pe marea vedetă? Domnul marea vedetă liberală. Ciucă, acum sincer, ce liberal e? Nu e, dacă este, vreți adus să... de, i-a dus de Iohannis, l-a pus șef la... E și o chestie, din șeful de stat major și ce a fost el la armată, a ajuns premier, chiar și în țările din Europa nu se poartă, dar pentru NATO e bine. Așa a fost să fie stabilitate pentru NATO. Bine, era războiul și erau temeri. Nu vorbesc. Deci mie mi s-a părut unul extrem de echilibrat. După experiențele nebune cu Orban și cu Câțu, dar mai țin minte pe Rareș Bogdan, Speranța Liberală, cum cea. Câțu, președinte! De zbiera el așa. Astra, cum râdeți de liberal. Da, păi minte. Nu râd de ei, dar spun că circul au făcut ei. PSD-ul a fost un spectator la circ. S-a uitat, băi, e circ. Da, noi ne oferim să aducem un pic de stabilitate. Și au adus. Tot ce se întâmplă acum și înțelegerea asta între Marcel Ciolacu și Ciucă a adus de bine, pentru că au încercat să găsească niște soluții. Văd niște titluri de astea tâmpite, acum zice ordonanța austerității. Nu e nicio austeritate. Ordonanța este de reducerea cheltuielilor. 99% din oameni din România o vor duce mai bine după ordonanța aia. Nu să scad salarii la bugetar, nu să scad la... Numai de bugetar vă pasă. Nu, păi nu să scad. În învățământ, de exemplu, și păi, nu ar putea. În învățământ și în educație, în sănătate nu se atinge nimeni de nimic. Și atunci nu este nicio autoritate. Se încearcă să se stabilizeze salariile, să se facă ceva cu pensiile alea speciale, dar spune și despre punctul meu de vedere este imposibil. Care laudă într-una PSD și PNL. Păi adică, și ce să facă? Adică nu-i criticați doar pe aia care zic că au ordonanța austerității. Nu, păi da, ăștia naționali. Eu la România TV m-am dus și m-am contract pe ei cu redac. Tot îmi dădea Andreea Hristos cu ordonanța austerității. Măi, fată, ce ordonanța austerității? Despre ce vorbești? Dar a ținut-o așa, Langa, și o ține și acum. Dar așa vrea. Și Antena 3, la fel. Păi nu e prietena dumneavoastră? Este, dar îi spun, nu e austeritate. Deci de-aia spun, eu spun punctul de vedere. Care austeritate? Că reduce niște cheltuieli. Nu mai luăm mașini la consiliile județene, nu mai reducem din astea, nu mai le dăm bani la aia cu doctoratele care nu-și exercită ai luat doctorat într-un domeniu și tu lucrezi în alt domeniu și vrei bani în plus că ți-ai luat doctorat. Păi nu e corect. Și multe altele. Deci e de bine pentru români, nu e ce oară austeritate. Deci, concluzionând, eu cred că este bine pentru România că două forțe politice vor să fie un pic de liniște și să... Eu sunt de acord până aici, dar să aibă un candidat comun, mi se pare... De ce? Dacă așa vor hotărâ și poate să fie un candidat care... Păi care sunt raționamentele politice? Păi nu e nici alu ăla, nici alu ăla. Păi care sunt raționamentele politice? Adică omul liberalul, care nu votează niciodată PSD, va pune ștampila, PSD-istul care niciodată nu votează PNL, pune și el ștampila. Și va spune, păi stai mă, că ăștia ne-au păcălit. Decide ei la București. Dar de ce trebuie să fie... Decide ei la București cine să fie, adică vă pupu și eu, nu sunt membru de partid, dar mă imaginez așa. După 30 și câți ani să fac? 33, 34 de ani la anul când vor avea de la Revoluție. Nu e momentul să avem și noi o liniște la alegeri? Ba da. Păi am avut o felul de astea, suspiciuni reale, de furt, al lui Băsescu că l-a furat pe Gioană. Nu știu dacă l-a furat Iohannis pe Ponta, dar îți aduc aminte că și atunci a fost un vot emoțional la Paris, cum stătea oia, diaspora, aoleu, vine Ponta. Și s-a făcut o emoție mare împotriva PSD-ului și al lui Ponta atunci, ca să nu fie cumva. Nu mai spun că a continuat și după, până l-a ajuns la colectiv. Pleacă Ponta că au murit oameni din cauza ta. Se dovedește că n-a fost așa. Bă, Ponta era chiar un ministru care se pregătea și un prim-ministru bun. Da, asta e istoria. De ce mai trebuie să fie așa? Am făcut experimentul, nu noi, că tu, nu, eu de sub ce? Nicio formă, cu USR-ul la guvernare. Doamne ferește! Dezastru național! Să știți că această grosă coalițiune a invitat-o, n-au inventat-o domnul Ciucă și domnul Ciolacu. A funcționat. În Germania timp de 16 ani, numai că în alegeri mergeau separat. CDU cu doamna Merkel în frunte,
cu conservatori de dreapta, da? Iar SPD-ul, cu cine era în frunte, cu politici socialiste. În urma alegerilor se întâlneau și făceau coaliția. Dar nu se duceau, adică știți de ce? Și vă întreb la modul, mă vreau să-i tăm altceva astăzi, dar mă rog, haideți că am... mai băgat întreba asta. Nu, că duceți dumneavoastră pe mine și eu pe dumneavoastră, ca de obicei. Dar ideea este că în momentul în care, după aceea, dumneavoastră vreți să se spune așa, domnule, această mare coaliție omoară opoziția. Vin, o strivesc. Cu 70 la asta mai puneți și UDMR-ul. Dom'le, pe ce să mai facem noi USR și AUR? Ca și parte de opoziție. În orice stat democratic. Cred că sunteți de acord că rolul, sunteți de acord că opoziția trebuie să existe. Are un rol important. Adică nu poate exista doar adevărul absolut. Poate așa se naște o opoziție serioasă și în România. Pentru că asta nu e opoziție. Nici USR-ul, nici AUR-ul nu sunt partide de opoziție. Un circ la amândouă. Deci un circ total generalizat și asta nu e opoziție. Opoziția serioasă se face cu programe, vii să contracarezi, cabinet în umbră. Noi nu avem cultura germanilor, cum ai spus tu. Au experiență multă, nu mai vorbim de engleze, aveau parlamentar cu 500 de ani. Și, adică noi suntem departe de aceste lucruri. Mi se pare bună ideea de a avea un candidat comun. Pentru un moment acum, da. Pentru momentul ăsta, de a face niște reforme esențiale pentru România, pentru administrație, că nu se pot face decât dacă ai o majoritate zdrobitoare. Fără, nu știu cum să le zic, opoziție de asta, lătrăi de ăștia din opoziție, care nu mai... Și domnul Ciolacu candidat? Nu, la ce? La președinția României. Nu, am spus că nu cred că va fi candidat. Am încercat și eu, da. Tocmai pentru că a fi un echilibru și a nu zice nici PNL-ul, nici PSD-ul să se supere vreun partid. Nu va fi un candidat nici de la PSD, un președinte de partid, dar a și spus domnul Marcel Ciolacu, domnule, stim cu tuma, președintele nu trebuie să mai fie candidat. Poate a zis el, ne gândim la un intelectual de stânga. L-a dat exemplu aiurea pe Cristoiu, da, așa, ca să fie un exemplu. N-avea Cristoiu, a și râs și Cristoiu, dar a dat un exemplu. Liberalii, ei ar vrea să facă, sau câțiva pe acolo de ăștia mai clonțoși și așa, care ar vrea să zică că mai contează. Dar nu contează, o să li se dea, asta e direcția, asta faceți, la revedere. Deci la liberal o să li se spună ce au de făcut. Pentru că ei sunt, li se pare că sunt mai liberi, dar nu sunt. Deci da. Situația geopolitică impune niște decizii din afara... Sunt deja deciziile din afară. Ți se pare că facem noi ce vrem pe aici? Dar chiar ți se pare că facem ce vrem? Nu facem nimic ce mai vrem. La Ploiești ce va fi, domnule Daniel Savu? La ultima noastră întâlnire vorbeam despre faptul că intenția noastră, dorința de a reveni ca și membru în PSD Prahova, în PSD Ploiești, doamna Moagher, doamna senator, declara aici la proces verbal că PSD va câștiga anul viitor și Consiliul Județean și Primăria Ploiești. Pe de altă parte, ca să punem totul pe tapet așa, pe masă, cum se spune, domnul Bogdan Toader, domnul președinte actual al PSD Prahova, nu excludea varianta ca domnul primar Volosevici, membru exclus din PNL, dar ales din partea PNL, să candideze din partea PSD la primăria municipiului Ploiești. Dumneavoastră, cum evaluați? Vezi, eu ți-am spus ție la ultima noastră întâlnire că doresc să mă întorc în PSD Ploiești. Și asta și fac. Dar am creat o mică pauză în dorința asta mea, pentru că în luna asta mai vor fi alegeri esențiale pentru organizația PSD. Și n-am vrut să mă introduc cumva să pară, eu nu țin cu nimeni, nici cu unul, nici cu altul. Obiectivele mele sunt de viziune politică înaintată în viitor. Deci ce vom face în viitor? Așa că nu vreau să mă introduc într-un mic meci de ăsta local, cine va fi președinte sau nu va fi. Să fie pe cine aleg. Membrii decid, nu? Da, aici da, în cazul ăsta membrii decid, să zicem. Așa că membrii decid, pentru că de obicei în ultima vreme s-a retras și a rămas candidat unic. Tot timpul am avut un singur candidat. Deci nu cred că va fi o bătălie reală. Am încercat eu să fac o figură de asta atunci și când era Dragnea președinte și ca să le enervez pe Dragnea, am zis, domnule, vreau să candidez la președinția partidului pe național. N-aveam nicio șansă, eu sunt conștient. Dar vreau să arăt că nu ia toate voturile. Dar el era bolnav, să iau 100%, să nu avem contracandidat, eu să iau 100% tot. Mai eram eu, Șerban, Nicolae, alții cu viziunile astea mai democratice, i-a zis, bă, dar candidăm și noi. Ei, nu ne-a lăsat.
ne-a făcut o fel de condiții să te susțină, nu știu cine. Trebuia să vină din străinătate, să susțină cineva, ca să poți să ajungi candidat împotriva lui Dragnea. Nu s-a putut. A vrut să fie unic candidat. S-a perpetuat treaba asta cu unicul candidat și la organizațiile județene, nu știu cum e la Ploiești acum. Eu am fost președinte la Ploiești 8 ani de zile. Adică când era Calotă primar, eu eram președintele organizației. Am fost și la județ președinte interimar o perioadă. Așa. Dar acum nu vreau să mă introduc în alegeri. Pentru mine este important să facem ceva în viitor. Deci nu candidez la nimic. Nu am la ce să candidez acum, mai ales că nu am vrut să-mi mut actele înainte de alegeri. Ca să și nu se pară, să nu se pară că influențez pe cineva sau că am... Eu am relații bune cu toată lumea din PSD. Absolut cu toată lumea. Sunteți frații, da. Ca frații. Da. Nu, dar nu am ce să mai... Tot ce am avut eu de spus, am spus. La momentul respectiv lucrurile s-au închis. Sunt în relații bune cu toată lumea. Și fac pe PSD-istul la televiziunile naționale. Nu mi-aduce nimeni nicio mulțumire pentru treaba asta, dar eu fac pe PSD-istul la televiziunea națională, PSD și PSD. Așteptați mulțumiri? Nu, dar am sesizat așa că, păi mai vezi altul pe televiziunea națională. Eu sunt din Prahova, dar aici sunt pe televiziunea națională și fac politica PSD-ului. E, o fi bine pentru prahoveni, pentru... Lumea mă întâlnește pe stradă, eram cu tine pe stradă, când s-au oprit niște bătrâne, niște oameni, să ne întrebe, să vorbim, așa. Păi noi doi, dacă ieșim pe stradă, ne oprește lumea, Bogdane. Nu știu, pe ăsta care e președinte la Consiliul Județean, nu-l știe lumea, că nu-l vede. Cum să îl voteze? Nu vă place de domnul Dumitrescu? Știi ce se întâmplă? E vorba de plăcut. Eu așteptam de la un președinte Consiliului Județean să vină cu niște viziuni. Păi face proiect, face centură ocolitoare, face asta cu gazele pe Valea Stănicului, centură la Mizin. Domnule, suntem mai are un an de mandat și până acum nu s-a făcut nimic. Deci nu avem niciun... Da, cum i-a pus, zice el, că vrea să stai și el Panglici. Domnul Dumitrescu e cu G. Panglici. Deci nu cu B, cum a zis el. Dar asta ca să punem o corecție așa gramaticală. Ideea este următoare. Mai a venit cu niște metode de subt din banul public, dar astea vechi, cu consultanță, cu studii de fezabilitate, cu dalea date presei ca să facă flyere. Păi domne, mai avansăm studii și noi. Studii de fezabilitate, n-ați făcut da. Toți proiecte? Păi de asta spun, sunt alea vechi, fumate păi de nu mult. Trebuie făcute. Păi în Prahova mai aduci metodele astea care vor fi bune pe la Călăraș, nu metode, eu mă refer la etape, pentru a face un proiect, nu sunt etape. Doamne, dar s-au făcut atâtea, dacă s-ar fi concretizat ceva. Cu povestea, cu parcul de la Vest, Doamne ferește. Eu ce îi reproșez cel mai mult că a adus Ploiești în situația că a adus-o. El împreună, nu știu că a fost și Andrei Voroseviși băgat în treaba asta, dar cu lipsa aia de căldură și apă caldă și o situație generată de lipsa de știință de carte pentru gestionarea termiei din Prahova, nu pot să-i o iert. Pe de altă parte... Ce treaba? Dumneavoastră considerați că domnul Dumitrescu este principalul vinovat pentru criza apei calde? Nu, nu principalul. Dar Consiliul Județean era parte și avea o bucată însemnată din... Cet Braz. Da. Deci, pe care l-a dat către Ploiești. Da, l-a dat în urma scandalului. E clar că nu vă place domnul Dumitrescu. Spuneți-mă, rog, PSD-ul... Ca să nu, domnul Dumitrescu. Nu puteți să ne lăsați cu evangheliștii și să-i duceți pe la Gălăraș. Ați umplut județul de evangheliști. Toți evangheliștii lui, el e evanghelist. Care nu e de bine, că nu este, din punctul meu de vedere, evanghelismul... Dar trebuie respectat fiecare cult. Da, dar nu este un cult ăsta, este evanghelismul așa, o mișcare plecată acum vreo 80 de ani în Statele Unite, împotriva sindicatelor. Ei l-au pus pe Dumnezeu în față, pavăză cu Dumnezeu înainte și vor să facă afaceri din treaba asta. Sunt cei care organizează acea mascaradă națională zisă în Statele Unite, mic dejun cu rugăciune. Nu știa nimeni. Îți dau, stimați telespectatori, vreți să vă lămuriți cu evangheliștii? Vedeți documentarul de pe Netflix, îi fac reclamă, pot să fac la normal. Netflix. Da? The Family. Exact, și vorbește și de evangheliști din România, de Beni Oni Ardelean. Bine, unde e Dumnezeu, să știți că eu sunt de acord cu toată lumea. Deci ce fac? Nu e vorba de Dumnezeu. Ăștia l-au pus scut pe Dumnezeu. Ortodoxii sunt total împotriva lor. Și catolicii. Deci catolicii din Statele Unite s-au revoltat. Ce fac ăștia, domne? Aici ne-au... Așa. E o problemă importantă. Ori Dumitrescu a venit cu evangheliștii din Giurgiu, din Călăraș. Numai un prahoven pe aici.
care să fie bun de director. Dacă face treabă altcineva din afara județului, să știți că eu susțin, numai să facă treabă. Păi să facă treabă. Și eu tot asta zic. Deocamdată n-am văzut că proiect. Am mai văzut niște aiureu de astea, iar dăm bani să se facă flyere, că programul Cornul și Laptele e susținut de președintele Consiliului Județean Iulian Dumitrescu. Și dăm să tipărească unii aiurelele astea. La copii de în liceu le trebuie flyere ca să citească ei acolo că programul Cornul aveți, și Laptele. Știți sigur asta, da? Da, cum a apărut, eu citesc din presa locală. Ce... Am înțeles. Bun, haideți să revenim la câștiga da. Oricum. Că una v-am întrebat, alta ați răspuns. Una ați răspuns ce vreți să răspundeți normal. Spuneți-mi, vă rog, va câștiga PSD în orice poziție, cum se spune, la anul și primăria Ploiești și Consiliul Județean? Credeți că va câștiga Prahova? Sau nu e lupta atât de ușoară cum eu îmi doresc, poate să pară? Dacă va fi această înțelegere națională, vor trebui împărțite lucrurile. Nu poți, după cum am văzut eu, să ai și Consiliul Județean și primăria. Pe de altă parte, dacă vrei să mergi cu Andrei Voloseviç pentru PSD, la candidatura la primul, trebuie să-l măsori întâi niște sondaje serioase. Eu nu știu dacă lumea din Ploiești mai este atât de fascinată de Andrei Voloseviç. El este un primar care a fost iubit, a ales a doua oară, iubit de ploieștieni, nu poți să zici nimic. Așa, dar după criza asta apei calde și după ce am văzut eu, mergând între oameni, cum mergi și tu, și cam ce spune toată lumea, eu cred că un sondaj serios, făcut de, nu de Pieleanu, făcut de o firmă serioasă, așa, păi nu, am zis de Pieleanu că el mai a făcut sondaje pe la Prahova și ieșea ce vreau aia, că îi dădeau bani. Pieleanu, spune tu că trebuie să fie așa. Bine, și da, dacă vrei să faci un sondaj serios, pune o casă serioasă. Asta e sfatul meu, pentru că cu idei de-astea o să vin să-mi aduc și eu contribuția, nu aportul. E pleonat, domnul Dumitrescu, ăsta să-ți aduce aportul. Așa, vezi că încerc să fac și o lecție de gramatică pentru nu, da, aveți și aveți, las-o la țintă, adică nu... Păi e precum șarpele ăla cad în Cartea Junglei, fac ochii așa, numai după dolari sau după bani. N-am văzut ceva bun. Păi cum să nu vină la serviciu? Veți vedea, domnul Tudone a declarat într-o emisiune... Adus din altă parte. Stați unde puțin, domnul Tudone? Stați puțin, contează ce a declarat. Uitați-mă o clipă. Că anul viitor, la anul de Paște, vom circula pe centura Comărnicului. Dacă va fi așa, ce facem? Eu m-aș bucura. Știi cum e? Noastră v-ați bucura? Da, cum? Pe centura? Ca, bine, e o problemă națională da, asta cu... Dar a încercat o ponta, i-au zis ăștia da. Col de atunci că dacă spun precis, da. Că dacă face uniunea între așa, o zice și ăsta. Acum văd că a făcut un program de gaze foarte bun, să-i așa pe hârtie, arată bine, pentru Valea Slănicului. Da. Bravo! Bă, dar pe primarii noștri PSD, eu vreau să-i învăț. Ia puceți-vă și monitorizați șantierul. Vedeți ce se mișcă, să face ceva. Deci dacă se face, vă să ne scoatem pălă. Mă rog. E de scos pălăria. Nu zic să vă scoateți noastră pălăria, că ziceți că nu vă scoateți. Îi vedeți, aia zic. Pălăria, dar centura Comarnicului, vă spun sincer... Și țineți aici asta, domnul Tudone? Da, declarat într-o emisiune, da. Știi cum e cu domnul Tudone? Șeful aveți o scamă. Adică pentru Iulian, cum e, șeful aveți o scamă. Nici domnul Tudone e clar că nu vă place. Păi ce să-mi place? De unde ai adus? Dar noi nu aveam... Sunt liberali. Da, dar eu vreau oameni liberali, dar aici din Prahova. Nu aduci de la Călăraș, de la Giurgiu, toți evangeliștii. Haideți că vă uitați la multe ori întrebări despre PSD, nu ați răspundeți despre PNL. Va câștiga PSD în orice poziție la anul? Nu poți să spui așa ceva decât dacă vrei să... Trendul, sondaje. Da, și eu îmi doresc, toată lumea își dorește să câștige PSD în toate pozițiile. Tot ce e posibil. Toți primarii, toți să fie ai noștri. Nu la pe la nu, toți. Acum... Nu. Eu vorbesc doar de Ploiești acum. De Ploiești. Posibil ca PSD-ul să câștige primăria Ploiești. Nu văd candidat de la liberali. Chiar nu văd niciun. Nu știu cine. Și la noastră cine? Că vă uitați iar la liberali. Păi nu, ideea este dacă îl facem pe Andrei Voloseviç candidat sau nu. Păi stați că e exclus temporar. Da. Nu e exclus, e suspendat, pardon. Da, a venit, s-a întâlnit cu domnul Marcel Ciolac. Păi știți ce a vorbit acolo? Păi noastră nici nu știți ce a vorbit. Stați că vă zic ce au vorbit. Au vorbit că domnul, eu vă spun ce au declarații oficiale, da? Oficiale, da. Oficiale. Au declarat că domnul primar Voloseviç a vorbit cu viitorul prim-ministru.
Adică domnul despre Ciolacu. Binele proiectului. Despre binele despre proiectele. Uite, m-am gândit, da, așa. Cum, dar a vorbit, da. Dar a vorbit cu viitorul prim-ministru. Da, adică n-a vorbit cu președintele PSD. Da. Deci nu confundați, vă rog, n-a vorbit despre trecerea la PSD. Un primar care știți altceva? Ar plece, nu, dar care ar pleca oficial dintr-un partid și ar pierde mandat. Deci el nu poate să spună treaba asta. Mi-a plăcut că a venit ca Zelenski îmbrăcat așa în training sau nu știu ce era. Marcel Ciolacu era mai aranjat, dar el a venit așa, că are stilul ăsta așa. Mi-a plăcut când a făcut alea cu tricourile, Dumitrescule, de... V-a plăcut sau ți-ți ironică? Nu? Bun, mi-a plăcut! Este singurul care, bravo Andrei, s-a luptat cu Dumitrescu. Singurul. Păi nu, stați că sunt prieteni, stați că sunt în același partid. A, nu mai sunt prieteni de mult, nu mai sunt prieteni. Sunt în același partid. Păi Andrei este suspendat. Suspendat, nu exclus. Este suspendat. Acum vreți să băgați râca, am înțeles. Nu bag râca, dar ce să spun, vrei să... Asta e realitatea. Dar spuneți-mi, vă rog, PSD, ce candidat are? Că vă uitați mai mult în tabăra liberală. Da? Asta spuneam eu. Că ca analist politic, așa. Ca analist politic, trebuie făcut un sondaj în care introduci și pe Andrei Volosevici, introduci mai mult. Iar o las cu Volosevici, pe păi nu. E suspendat din PNL. Să vezi, da, îl introduci în candidatură. Măi, membrii PSD, vreți la anul să vi-l punem pe Volosevici candidat în partea noastră a PSD-ului? Și vor răspunde oamenii. Se face un sondaj dintre ploieșteni și vom vedea cine. Deocamdată Aurul n-are candidat la Ploiești, PNL-ul n-are candidat. PSD-ul n-are. Păi PSD-ul nimeni n-are. Dar PSD-ul are variante multiple de candidatură față de ceilalți care nu care au. Care multiple? Că de când v-am trebuit, sigur mi-a zis Andrei Bolosevici. Doamna Laura Moger poate să candideze, domnul Radu Oprea, ploieșteni, doamna Rodica Paraschiv, sunt ploieștene, domnul Bogdan Toader poate să candideze la Ploiești. E clar că v-ați făcut o înțelegere. Nu, dar când ieșiți toți, spuneți despre ceilalți. Domnule, ce, toți colegii mei pot candida la primăria Ploiești? Nu, dar ce am spus? Contrazim-mă cu ce am spus. Păi nu, că și domnul Toader la fel ca dumneavoastră. Doamne, și doamna Moager și doamna Rodica Paraschiv. Nu, eu nu știu. Sincer să fiu, mi-a scăpat să văd emisiunea cu domnul Bogdan Toader. Nu, la domnul Ciolacu a spus-o când a venit. Da, a spus și la mine și de atunci a spus. Nu-i problemă. Dar am văzut că atunci la întâlnirea cu domnul Ciolacu a fost mai prezent domnul Volosevici decât domnul Bogdan Toader. Asta am văzut și asta. Da. N-am prea înțeles. Cum. Dar vedeți pe Andrei Volosevici? Vedeți că tot poate să continuăm atunci. Da. Putem asta, vedeți pe Andrei Volosevici în PSD? Îl văd oriunde pe Andrei Volosevici. Ați fost președinte PSD Ploiești? Da. Adică aveți experiență? Ați fost în primărie? În momentul de față, Andrei Volosevici poate fi oriunde, pentru că dacă se dorește să se câștige alegerile și ea va ieși la sondaje că este iubit de ploieșteni, ceea ce nu prea mai credeți, spuneați. Da, ceea ce nu prea mai cred, pentru că trebuie măsurat. Vorbim așa doar din amintiri. Adică multă lume a fost iubită în România. Și Ceaușescu a fost iubit. Și pe urmă l-am împușcat în decembrie. Deci a fost iubit în 69. Când s-a revoltat împotriva agresiunii asupra Cehiei. Nu știu dacă ați citit. Da, am citit. Nu știu că nu eram născut, dar... Atunci, da. Bun. Deci a fost toată lumea la vremea lui a fost iubit. Și, dar ulterior trebuie măsurat. Asta spune, măsurăm. Cu PSD vedem. Prahova în mai, pe 18 sau 19, da, sunt alegeri. Da, peste două săptămâni și un pic. Spuneți-mi, vă rog, credeți că e nevoie de... Noastră veniți ca membru simplu? Da. Nu candidați la nimic, spuneți acum. Nu, că nu vreau să nici să candidez, nici să mă introduc în acest dar alegeri. Sunteți un vector de imagine la nivel național, sunteți invitat la emisiuni, în prime time am văzut, adică și ca atare aveți o voce importantă. Tocmai de-aia nu vreau să mă introduc, pentru că am o voce recunoscută de oameni pe stradă și național, nu vreau să sprijin pe nimeni în acest moment în candidatura de la județul Prahova PSD. Excuseți să reveniți în joc, în jocul administrației publice locale? Nu exclu nimic. Ba, părerea mea este că la un moment dat, dacă vrem să facem progres, vrem să aducem ceva bun, trebuie să venim pe listele de consilieri locali cu cei mai înțelepți oameni pe care îi avem în partide. Și la PSD și la PNL, nu mai să pun cei care... Asta e poezie, că așa ziceți de fiecare dată și uitați ce consiliu e acum. Dacă ai ajuns să ai un singur, păi este rușinos pentru PSD. Pe al doilea, cealaltă 50% ați exclus. Băi, și asta e puțin. Noi am fost pe vremea locală, eram 14-15 consilieri. Și acum PSD. Din doi ați exclus unul pe domnul Botez, adică jumătate. S-a exclus, nu știu ce a făcut. A făcut el pe acolo ceva de s-a auto-exclus cumva. Nu, a fost exclus. Asta sunt informații, eu discut cu tine informații. Posibil, nu sunt nici fan, nici aveți un singur consilier, este adevărat, da. Influența aproape de zero. Da.
Nu, zero absolut, dar nu poate să facă nimic. Unul în ce să facă săracul. Dacă... Și atunci, asta spuneți că PSD trebuie să revină la Ploiești cu cei mai buni oameni? Da, trebuie făcută o terapie de șoc pentru ploieșteni. Dom'le, ce vine PSD-ul? Ia uite, pe ăștia care știu carte. Ăla, nu știu care, recunoscuți de oameni, de profesori universitari, dacă vrei, medici cei mai buni. Avem de toate. Adu-o din nou pe Carmen Dumitru, adu profesori buni. Eu vreau să iau pe doamna profesor Lica de la Caragiale, să o fac membru, pe Simona Munteanu ca arhitect. Adu-i pe ăștia pe listele PSD-ului. Poate să facă, da, o idee și PNL-ului. Dom'le, veniți cu oameni buni. S-a dus vremea când strângătorii de voturi au vrut ei să fie pe liste. Nu, dă-le și lor ceva la nivelul lor. Dar dacă n-ai oameni cu capacitate de înțelegere a fenomenului din administrație, n-ai cum să ai progres. Ești de acord cu mine aici? Ultimii 4 ani, ultimii 3 ani de zile, sau ultimul mandat, 2000, din 2020 încoace, plăiești, cum îl catalogați într-o frază? Apropo de progres, că progresul pare... Dezastru. Deci dezastru. Dezastru. Am avut probleme și cu gunoaiele pe străzi, cu multe, sunt probleme nenumărate. Asta, să ai în Ploiești criză a apei calde și a termiei, este de neimaginat pentru mine. Investiții majore. De neimaginat. Nimic? Investiții majore. Nimic, sau mi se pare mie. Nu dăm zi-mi una că o grez. Deocamdată avem doar pe hârtie... Proiectele pe care le prezintă... Pe care a lăsat Adi Dobre de 180 de milioane. Da, și proiectele pe care ni le spune acum că trebuia să ia Consiliul Județean Parcul de la Vest să ne facă acolo o minune, dar n-am mai văzut pământul. Vă spun ceva, domnule, cred că și noastră rezonați. Da. Ca și ploieștean, eu sunt de acord cu oricine care face. Domnule, că eu... nu mai pot. Eu vă spun ceva, nu mai pot. Eu nu mai SF-uri, nu mai proiecte, sunt de fezabilitate, dar în Ploiești înseamnă science fiction SF, nu mai înseamnă sunt de fezabilitate. Vezi că ai ajuns la vorba mea? Da. Proiecte, dar uite asta am spus, când se va începe un șantier mare în Ploiești, în Prahova, oriunde, eu undeva acolo cu camera să filmăm. Băi, știi cine a făcut ultimul șantier mare în Ploiești? Da, da, peste cap ala. Domnul primar Iulian Bădescu, care s-a apucat să facă liniile de tramvai, pe niște proiecte, duduiau alea, blocurile se dărâmau și a adus un proiect european cu linii de tramvai. Dar atunci n-a mai fost dat orașul peste cap cu nimic. Și am ajuns să ne dorim atunci să fie balamuc, da, în Ploiești, păi să se lucreze. Acum văd că e o fi vreun proiect ăsta, deranjează pe toată lumea, să bage cablurile supraterane pe Ceea ce nu e rău. Nu e rău. Știi cum era asta? Ăsta e proiectul lui Calotă de acum 20 de ani. Deci Calotă a venit cu acest proiect, a zis, domnule, să facem și noi cum sunt capitalele europene. E bine că s-a ajuns acum. Sinaia, dar... arată incredibil în Prahova din acest punct de vedere. Toate cablurile. Și au și permis. Este și zona... Au îngropat cablurile. E oraș turistic. Și, da, și Ploieștiul e oraș neturist. Bine. Ce turistic să fie. Domnule, Bogdan, eu sunt... Uite așa la... Eu sunt îndrăgostit de Ploiești. Dar am și candidat de două ori. Am avut mândria asta, mă lăudam și la colegii de facultate, că Ploieștiul este buricul Europei. Că așa a zis Ioan Grigorescu, care e tot ploieștean al nostru. Că suntem la intersecția paralela de 45 cu meridianul care împarte Europa în două. Și eram noi buricul Europei. Și eu am zis, băi, noi suntem buricul Europei, Ploieștiul. Păi tocmai de-aia spun, băi, nu poți să fii buricul Europei și să-mi aduci numai de la Călăraș, de la Giurgiu, de la astea. Bă, adu-te ăștia, că sunt aici au, cum bine, să spun, eu sunt spuma de deștepților. Eu sunt de acord să-i aducă și de la Bruxelles și și din Franța, numai să facem. Aibă valoare. Numai să facem, da, ce se întâmplă ceva. Vă mulțumesc, domnule Daniel Savu, pentru participare. Ne vom reîntâlni cu siguranță în viitorul apropiat, fiindcă începe politica să devină fierbinte așa zona politică. Vă mulțumesc, vă doresc o seară bună. Eu vă mulțumesc. Aici punem punct în această seară emisiunii Proces Reval. Mulțumesc, dragi prieteni, pentru atenție. Rămâneți sănătoși.